În principiu, din ceea ce constat acum, sunt mulțumit de comportamentul casei din punct de vedere termic, al izolației termice, din punct de vedere al izolației fonice și al confortului general care ți-l poate oferi o casă. Deci, în principiu, sunt mulțumit de casa cum arată în stadiul acesta. Ce sfaturi aveți pentru cei care doresc să-și Da, construiască o casă în perioada deja următoare? am mai recomandat și altora. Casa, chiar sora mea are contract cu firma Happy Home pentru execuția unei case de acest tip în Bârlad. Oricăror prieteni sau oricărui om interesat i-am oferit toate sfaturile și ofer și recomand cu căldură acest tip de casă, care se construiește rapid, pare eficientă energetic, se comportă bine din punct de vedere a izolației fonice, pereții toți se cumpănă drept, nu necesită reparații, nu necesită, adică și lucrările ulterioare de finisare interioară merg ușor, datorită faptului că pereții sunt drepți, pereții sunt în cumpănă și de aici toate lucrările decurg mult mai ușor și iese de o calitate corespunzătoare. Mulțumim frumos și Și să nu ratez momentul da. să vă înmânez trofeul de client happy, personalizat, bineînțeles, și cu setul de chei și vă mulțumim foarte mult că ați ales să aveți o casă happy. Mulțumesc pentru ajutorul Și dacă ne mai primiți, după ce terminați tot, ne mai lăsați să vă mai mare vizităm, drag. pentru că e o mare bucurie. Cu mare drag.